Bun găsit, doamnelor și domnilor, sunt Ciprian Jașcu. În această seară discutăm despre lucruri care se întâmplă în Comuna Liești, cum a fost anul ăsta pentru comunitate. Invitatul meu este primarul din Liești, domnul Iulian Boț. Bună seara, bine ați revenit la noi. Bună seara. Și vreau să începem întâi cu o chestie interesantă, pentru că știu că în urmă cu 32 de ani, la Revoluție, dumneavoastră erați militar în termen. Da, mă înșel sau militar, da. Deci am informația bună. Și atunci am să începem un pic cu treaba asta. Cum a fost pentru dumneavoastră și după aia să vedem dacă s-a schimbat atât de mult România în acești 32 de ani pe cât ne-am fi dorit cu toți atunci. Haideți să vedem ce făceați dumneavoastră acum 32 de ani. Da, eu fac parte din acea generație de studenți care am făcut armata înainte de facultate. Deci noi am fost ultima generație care am făcut armata înainte de facultate. Tocmai de aceea aveam 18 ani și jumătate la Revoluție. Vă dați seama atunci cum ați perceput dumneavoastră? Adică ne simțeam noi, ca și noi eram copii la urma urmei. La 18 ani jumătate eram copii, dar totuși evenimentele ne-au călit și ne-au maturizat. Un pic bărbați atunci. La început ne-a fost frică. Deci frică pentru că era un necunoscut, nu știam. Deci îți vine ceva, îți vin teroriștii dinspre Gheorgheni, că eram la Miercurea Ciuc. Da. Dinspre Gheorgheni, dinspre Toplița, fel și fel de zvonuri false, ca și în ziua de astăzi, lumea este foarte zvonacă. Și v-a fost frică? Am crezut că va fi război. Deci atunci știam și eu din povestirile pe care ne le ziceau veteranii din război de la noi din sat și mă cam așteptam, zic, băi, exact cum au pățit moșucutarii, sigur, o să ne trecem și la ruși sau o să trecem la unguri. Auzeam noi ceva despre unguri, dar era o dezinformare totală. Ceea ce mă bucur că nu am fost nevoit să trag asupra nimănui. Într-adevăr, aveam ordin. Grupurile mai mari de 3 persoane să le somați. Să împușcăm. Să împușcați direct. Bine că n-au fost, cred că ea stăteau de frică și ei prin case și n-au fost. Nu. Deci mergeam, că seara, noaptea făceam patrulă. Și ne duceam prin gară. Autogara, noaptea nu mergea autobuz, dar în gară la Miercurea Ciuc. Și grupuri așa mai mari de 3 persoane le spuneam să se mai distanțeze. Da. Vă dați seama că fiecare mergea ori la părinți, ori plecau acasă, au fost la părinți. Și era și frica, toți vreau să ajungă mai repede acasă. Și mai ales când s-a întâmplat după ce a fugit Ceaușescu în data de 22, deci ieri cum ar fi, 22 decembrie, ura asta națională între unguri și români au escaladat. Da. A escaladat acolo situația, au fost fugăriți mai ales cadrele de la Ministerul de Interne și cu securitatea. Așa s-a întâmplat și la Galați. Am fost noi, am preluat și am dat afară, dar am înțeles atunci cât este gravă situație, pentru că noi nu știam că la Timișoara s-a tras sau prin București. Nu aveți informație, nu era informație. Oricum, Când ne-au coborât din mașină, cum duceau cu camioanele și ne-am desfășurat ca pentru luptă, toți au așezat în genunchi și strigau oamenii, nu trageți în noi, nu trageți în noi. Dar noi derutați, stai nene, du-te acasă. Nu trage nimeni în tine. Vă dați seama și... Te puteai aștepta la orice. Da. Mă aduc aminte și la mine la bloc să făcuseră niște comandamente de astea, toți erau cu bături. Domnul Jașcu, aveam 300 de cartușe la noi, de soldat. 300 de cartușe. Vă dați seama, în prima seară, în 22 spre 23, au rămas acolo în depozit și s-au speriat de niște tufe și au început să tragă. Păi când a tras primul, au început tot să tragă. Dați seama, era frica de nu se mai putea. Mă bucur că nu am fost rănit, mă bucur că sunt astăzi aici la dumneavoastră. Dumnezeu să ierte pe cei care s-au jertfit. Dar știți așa, dacă m-ați întrebat la început, ieri am avut o discuție cu cineva la prefectură
Și am zis că, uite, astăzi 32 de ani, eram la Revoluție, eram militar. Și îmi zice, domnul primar, dar s-a meritat jertfa asta pe care au făcut-o poporul român? Stăm și ne gândim, da, s-a meritat. S-a meritat, pentru că oricum nu suntem nostalgici pentru trecut. Dar nu ziceți care zic, băi, dar ce bine era. Da, dar nu ziceți totuși cu toată convingerea. Înseamnă 75%, o zic cu toată inima, 25% am așa o stare de nemulțumire pentru ceea ce se întâmplă în ziua de astăzi. Că și democrația a fost prost înțeleasă. Eram sigur că și toți au drepturi, toți să te jignească, toți, nu mai există respectul ăla pentru cei care te învață totuși de bine. Te învață de bine și tu nu ții cont. Dacă ați văzut și la Parlament, chiar aseară am fost siderat, cei care au fost reținuți și li s-au dat drumul acasă în control judiciar și spunea, da, domnule, este dreptul nostru pe care am câștigat acum 32 de ani. Dar cum tu vii și îmi dai foc la mașină sau îmi dai în cap și pentru că trebuie să protestezi. E trist că s-a ajuns în situații de astea. Dar vedeți că asta este la nivel mondial. Da, din nefericire asta este. Doar, nu știu dacă în Belarus nu se întâmplă așa ceva. În Moscova nu se întâmplă. Nu știu, nici la Rusia, ar fi mai multe acum. Vedeți dumneavoastră, unde este democrație? Știți cum ziceau, bătaia ruptă din rai. Acolo că se mai bate și nu e nicio problemă. Dar, bine, asta nu înseamnă că trebuie să recurgem la violență. Da, oricum, una peste alta, nu mai spun părinții mei la Vaslui, deci mama săraca nu i s-au uscat ochii până când nu a văzut. Venit acasă pe la începutul lui februarie, s-a dat și nouă vacanță de vreo 10 zile și abia atunci s-a liniștit și ea săracă. Bun, așa, am zis să facem paranteza asta. Ați văzut cei care au murit, soldații de regulă, deci ce le-au dat? I-au înaintat în grad sublocotenent post-mortem și în ziua de astăzi sunt străzi chiar în Vaslui, a murit cineva și când trec pe acolo, mă uit sublocotenent post-mortem. Vă dați seama, părinții sau rudele întotdeauna când trec pe acea stradă, este foarte, foarte dureros. Foarte dureros. Da. Haideți să revenim la ce ne-am propus pentru ediția de astăzi. Am discutat data trecută despre proiectele pe care le desfășurați la Liești și vin cu o întrebare pe care v-am adresat-o și atunci și ea încă vine de la Liești spre noi prin mijloace de comunicare, prin mail, prin rețele de socializare, e legată de asfaltarea drumurilor. Sunt câțiva nemulțumiți acolo. Dom'le, ne asfaltează drumul, da? Și vreau să asfalteze până în gard, că aici curge apa, nu trebuie șans. Unul zice că cam îngustă strada. Domnul Jașcu, cum îi trebuie să înțeleagă că toate proiectele pe care se fac, pe care noi le implementăm, nu le scriem noi, nu le facem noi, noi nu suntem specialiști. Sunt specialiști, sunt proiectanți de drumuri, sunt verificatori de proiecte și deci ca să obții un aviz favorabil, deci mai intervine și poliția rutieră, mai intervin și drumuri naționale și sunt niște condiții. Dacă acum marea nemulțumire a lieștenilor în acele zone unde s-a asfaltat este că s-au creat anumite restricții de circulație în ceea ce privește sensul unic sau accesul interzis. Stați un pic, pentru că nu știam. Aveți traducție cu sens unic acum? Da, bineînțeles. Avem și noi la Galați de acum. Nu știu, gândirea a fost s-a plecat de la orașe, de mediul urban către mediul rural sau nu s-a ținut cont. A venit poliția și a zis cine sau cei care sunt specialiști, dacă pe o stradă, pe un sens de circulație nu ai 2,90 metri, deci vă dați seama, ca să fie o stradă să nu fie cu sens unic sau cu accesul interzis, 2,90 metri și 2,90 metri trebuie să aibă 5,80 metri. 6 metri, da. 6 metri. Dacă nu are 6 metri, aia este sens unic. Și nu aveți toate cu 6 metri de asfalt. Haideți să mai discutăm și altceva. Ca să faci fiecare stradă de 6 metri, sunt străzi unde poți să faci 6 metri, sunt străzi unde și au făcut casele aproape unii de alții. Sau ai tronson.
Iar tu când te apuci și ai început, cum e pe strada Ion Minulescu, ai început dintr-un capăt și te-ai dus în capătul celălalt, nu poți pe o stradă să o faci de 6 metri și pe o stradă să o faci de 4 metri. Te duci cu cel mai mic. Da. Și așa au apărut, deci au apărut aceste nemulțumiri din cauza că nu putem, deci la Galați, de exemplu, dacă nu ai cum să circuli și pe acostament, pentru că sunt borduri. La noi nu sunt borduri, deci ar putea intra mașinile. Dar noi suntem obligați să punem aceste semne de circulație așa cum ne le-a dat proiectantul. Cine înțelege, înțelege, cine nu. Intră poliția în acțiune și îi ajută să înțeleagă. Știu, m-au amenințat că vor pune pe Facebook, vor pune pe rețele socializare. Păi fraților, dar noi numai la Liești. Uitați-vă și la Fundeni, și la Ivești, și la Piscu. Chiar un fost polițist care stă de la noi la Liești și stă în Piscu, discuta cu domnul Vici. Domnul Vici mi-a zis dimineața că l-a sunat și a zis, băi, eu ca să mă duc eu din partea asta și trebuie să mă duc tocmai la Siret ca să ies. Și noi avem străzi cu sens unic și la noi au fost voci. Da, dar la dumneavoastră sunt, de exemplu, pe o stradă, să luăm strada Științei. Da. Strada Științei, când ai venit cu sens unic, la mai puțin de 500 de metri ai o intersecție cu altă stradă, deci poți ca să faci și inelul. Dar la noi vă dați seama, dacă ai început de pe DN25 și te duci până la Bârlad și să vii pe partea cealaltă sau la Șerbănești, avem de pe strada Vișinului, cum e intersecție cu strada Lalelei, păi cei de pe strada Lalelei, pentru că este interzis, ce fac? Trebuie să vină numai la păduri, la Hanu Conache. Vă dați seama că este un pic anapo, dar iar toate chestiunile se sparg în capul primarului. Păi, dar ce sunteți mai presus de lege, nu înțeleg. Adică trebuie să aplic legea. Eu am spus, jur să apăr Constituția și legile acestei țări. Eu de asta vă întreb, pentru că noi avem semnale de la... sau Barea Costică. Păi da, avem semnale de la Liești. Și atunci discutăm să vedem și le explicați prin intermediul nostru de data asta, până vă întâlniți cu ei față în față. Ei, dar oamenii înțeleg și totuși sunt mulțumiți în zonele, în acele străzi care s-au asfaltat. Eu n-am zis că nu sunt. Asfaltul este o condiție de civilizație alături de gaze, apă și canalizare. Domnul primar, dar nu ați vrea să vă laud în emisiune. Bineînțeles că am primit și multe laude, dar acum nu stau să... Dar nu suntem nici eu n-am venit să mă laudați. Păi eu ce zic? Nu suntem la băia cum era cu melodia preferată și spune, ia uite, toți vă zic ce bine ne-ați asfaltat. Da, sunt mulți care spun, a făcut treabă bună, ok. Noi am luat pe ăștia nemulțumiți, că asta e ideea. Să le răspundem și lor. Mai avem acum, vreau să-i anunț că noi în continuare și în anul 2022 vom continua asfaltarea și a acelor străzi care le-am mai amintit și sunt acum 23 de străzi în proiectul Anghel Saligny, cât și cu fonduri proprii și să sperăm că în acest mandat să terminăm toate străzile care sunt și cu rețeaua de canalizare și apă terminată. Acolo cu asta, cu rețeaua de canalizare, chiar la intrare în Liești, pe stânga, pe partea pădurii, erau tuburi sau... Păi da, așa cum se lucrează pe DN25. Vedeți, dumneavoastră, se lucrează greu. Din punctul meu de vedere, mai bine lucrau românii. Deci aici avem cei mai mulți sunt din Vietnam și din Pakistan, la stația de tratare a apei și din Sri Lanka. Și merg greu, dar și firma când a venit, a făcut licitația, vă dați seama, ani în urmă erau anumite prețuri, acum au explodat prețurile și merg foarte, foarte, foarte greu. Să sperăm totuși că până la anul, în septembrie, să se termine și să fie funcțională. Bun. Mai aveați în proiectul centrală fotovoltaică, era o chestie interesantă. Am achiziționat componentele, suntem acum, am avizul condiționat de la Electrica, trebuie să facem un studiu de caz și dacă în ianuarie ne permite timpul... Cu ce vă ajută asta? Adică de ce v-ar scuti treaba asta? De ce m-am gândit? Nu, de ce v-ar scuti? De ce cheltuieli de ce ne-ar scuti? Da. Dar n-ați văzut cât e energia de scumpă. Și asta și nu vedeți dumneavoastră, însăși prin Ministerul Mediului pot face și cetățenii la gospodăriile particulare să-și facă prin această casă verde. Noi am fost cu un pas înainte de a... merge și la privat, adică la... Merge, da? Bineînțeles, sunt sume alocate, chiar la Liești am dat foarte multe adeverințe pentru
proiecte în acest sens. Interesant. Îți scutește factura cu 30%. Și vedeți dumneavoastră cum cresc prețurile la energie și dumneavoastră v-ați gândit pentru iluminatul public sau pentru ce? Da, pentru iluminatul public și în continuare am să mă mai extind. Mai aveți pe LED, parcă așa, s-a schimbat, nu? Sau nu pe LED-urile, da, LED-ul ăla nu consumă curent. Da, consumă mai puțin decât un bec cu vapor. Consumă mai puțin. Noi înainte aveam un stâlp da și unul nu. Așa. Acum LED-ul pe unde am pus din stâlp în stâlp. Vă dați seama că și lumină mai este mare. Atunci puneți central asta și mai mare de curent. Bun, hai că astea sunt părțile bune, să zicem așa, unde v-ați scos cumva în fața lieștenilor. Vreau să vorbim despre gunoi. Gunoaiele au constituit un subiect foarte pus pe tapet de către lieșteni. Ba, unii nemulțumiți că nu luați tot gunoiul, că el are nu știu ce gunoi de graș și el dacă plătește să-i luați și pe ăla. Ba, că nu știu când el ia. Adică nemulțumiți au fost mereu. Eu n-am înțeles de ce nu le-ați dat amenzi, că puteați să le dați amenzi în fiecare zi să plictiseau de a mai pune problema asta. Da, mă rog, probabil ați vrut să fiți mai de treabă și lăsați nu poți să amendezi omul. Noi prima dată trebuie să-l educăm. Păi da, bun. La amendezi pe cel care aruncă aiurea gunoiul. Dar dacă tot mi-ați spus despre acest subiect, să știți că sunt mulțumit pentru anul 2021 cum lieștenii au selectat gunoiul. Acum să nu spuneți că faceți și selectarea gunoiului. Da. Noi facem colectare selectivă. Plastic. Asta, sunt unii care mai aruncă și în mașină când facem descărcarea la Vaslui, la Roșiești, ne mai atrag atenția totuși cei de acolo că mai atenții mai mari la selectare. Dar facem o selectare în ziua când luăm gunoiul, acum pe perioada de iarnă, cât e sezonul mai rece, luăm gunoi menajer o dată la 2 săptămâni. Atunci luăm și sacii cu deșeuri reciclabile. Când pe timpul verii, o dată la 2 săptămâni, vine mașina de la Vrancea, dar noi nu lăsăm pentru că, vedeți dumneavoastră, vin 2 mașini și ar trebui să ia o săptămână numai de pe un sector gunoiul selectat. Punem și muncitori de la primărie și cu utilaj la primărie și le luăm. Le dăm oamenilor saci menajeri, dar oamenii dacă au mai mult, ori ne mai cer saci, ori mai pun și saci de la dânsii, dar chiar sunt mulțumit. Știți, eu am văzut... Vă dați seama, sunt 20 și ceva, până în 30 de tone lunar, pe care noi le predăm de cartoane, peturi, cutii de bere, da. Le dăm la Vrancea. Păi, eu am văzut imagini de prin țară, nu mai dăm nume, că nici nu ne interesează și până la urmă cred că nu sunt interesați oamenii unde se întâmplă, da? Am văzut acele pubele special pentru selecția deșeurilor, plastic, sticlă, hârtie, mă rog. Și veneau societățile care aveau contract pentru a ridica acele... Da, societatea salubrizare. Așa. Și am văzut filmări de sus din balcon de la oameni cum luau fiecare, bineînțeles, cutie în parte, dar le răsturnau într-o benă unde nu erau compartimentate. Exact. Da. Adică oamenii ăia de bună credință puneau, băi, pun sticlă, pun ce trebuie și se duc acolo de avalma. Aici este problema, domnul Jașcu. Pentru că și eu am văzut societăți de salubrizare la orașe, unde vin și au gunoiul nu mai țin cont. La fel se lua și în Germania. Dar în Germania avea o stație de sortare în care exact pleca, prima dată punea un magnet și luau metal. Da. După asta, în funcție, nu știu, de greutate, deci într-o parte exact ca la unde e balastiera. Deci plasticul mergea într-o parte, hârtia într-o parte, ei ce făceau cu acei baloți, îi dădeau la termocentrale și făceau energie termică. Adică din gunoi făceau căldură. Făceau căldură. Dar la noi, la Liești, nu se întâmplă treaba asta, pentru că noi punem în saci, la oraș este greu, că totul, fiecare merge și aruncă punguța la ghena de gunoi. La noi este la poartă, noi putem să-i controlăm mai ușor. Deci, până la urmă, sunteți mulțumiți de cum au... Dacă am zis că sunt mulțumit, sunt mulțumit. Și vedeți că ne obligă ANRSC-ul să scoatem personalitate juridică, deci deja
trebuie la anul că am făcut hotărârea de Consiliul Local, urmează să ne reorientăm cu acest serviciu ăsta. Da? Vedeți, ei nu se gândesc niciodată la omul de rând. Cei care vin cu asemenea proiecte. Da. Pentru că noi, la primărie, acum, serviciu, trebuie să aibă administrator care trebuie plătit. Trebuie să aibă contabil care trebuie plătit. Lăsăm muncitorii ori așa îi plătim noi. Da. Trebuie să ai casier, trebuie să... Deci, apar niște oameni în plus. Deci apar niște cheltuieli în plus și dacă până acum era 7,50 lei sau până 8 lei, s-ar putea să sărim de 10 lei de persoană la anul. Păi dacă le explicați oamenilor că asta e legea, o să înțeleagă. Vedeți dumneavoastră, noi până acum chestiunile astea de administrație le făcea domnul viceprimar, contabilitatea rețineam noi, adică nu trebuie ca să mărim prețurile, doar măream când se scumpeau energia sau la groapă de gunoi unde îl depozitezi. Și vedeți dumneavoastră că încă o chestie în Apoda. Noi venim și percepem o taxă per persoană, pe unde mergem dăm la tonă, la kilogram. Mi este teamă când va funcționa acest serviciu Ecoserv la Galați și operatorul care va veni, dar toată chestiunea asta trebuie să facem o discuție pe comunicare și să vorbim cu operatorul care e interesul lui. Cât este gunoiul mai mare, cu atât îți vine factura la primărie mai mare. Pentru că la gunoaie nu este ca la apă să se ducă fiecare să-și încaseze. Da. Așa nou primarilor, așa ne-ar conveni. Păi operatorul îți încasezi singur. Atâta, da. Și atunci vezi trebuie să te limitezi la gunoi. Pe el, dacă vine la Lieș și scoate omul gunoi și spune, băi, dar ce buni sunt ăștia față de cei când erau la primărie. Uite, hai să dăm tot gunoi, dar nu știu cu factura, eu trebuie să o strâng tot de la ei. Mai există o problemă, pentru că aici trebuie să discutăm cu operatorul care va fi la gunoi, cât sunt ăstea indicatorii europeni și naționali. Cât gunoi produce un individ? 280 de grame pe zi. 280 de grame, ori atâtea zile, ori atât. Păi tu de ce ai luat? Ai luat și frunzele, ai luat și pietroaiele, ai luat și baliga și totul. Ca să să găsiți până la urmă deci care trebuie aici împreună cu domnul președinte Fotea să ne găsim la ședință dar să vedem că se termină lucrarea de la Valea Mărului, să se atribuie și contractul pentru operator. Mai durează un pic, o să le așezați ușor. Da, trebuie, dar trebuie această problemă discutată și știută de la bun început. Că altfel vom intra primăriile în faliment, nu facem nimic, doar vom plăti aceste danganele cu noi. Corect. Bun, hai să vorbim un pic despre Crăciun, că mai avem foarte puțin timp din emisiune. Mai taie lieștenii porci, mai cresc porci, cum este? Da? Da, nu ca în ceilalți ani. Chiar ieri am fost la dispensar și m-am uitat, la ora actuală erau vreo în jur de 750 de probe făcute de la începutul anului. În ceilalți ani eram undeva cam în jur de cu vreo 150 mai puțin. Dar omul în continuare crește porc în pofida ceea ce se spune că nu mai are voie. Că păi da, bine, acum nu are voie. Să crești un porc cu cât îi impui mai multe restricții, cu atât nu le respectă. Și pe timpul lui Ceaușescu n-aveai voie să tai vițel și să tăiau că trebuia să mănânce omul, nu? Nu fac afaceri. Da. Pentru nu fac pentru afaceri familie, cu porci, dar e pentru familie, pentru consum propriu și cred că au înțeles și vedeți dumneavoastră, condițiile sunt foarte bune a crescătorilor de porci. Nu mai sunt porci în nămol, nu mai sunt. Dar uitați, cu toate acestea, ieri băieții au găsit un caz pozitiv la trichineloză. Chiar am dus la Direcția Sanitar Veterinară. Și primește banul, tot era legea, nu? Deci, dai porcul condiția este ca acel animal să fie înscris în registrul unic și dacă l-a cumpărat, să-l fi cumpărat cu acte, vedeți că altfel nu primește acea despăgubire, o subvenție, o despăgubire și în continuare lumea la Liești vine și face examen.
Okay, asta este un lucru bun, să mănânce sănătos, vedeți dumneavoastră. Ce faceți de Crăciun? Crăciunul în familie. Și de Revelion plecați undeva sau? Nu. Deci sărbătorile vedeți dumneavoastră și cu pandemia asta, parcă ți și teamă să... Aștept să-mi vină copii, așteptam fata cea mai mare, Madalina, este în Austria, în Viena, la studii și nu poate să ajungă acum. Cea de la Galați, o așteptăm acasă. Toate bine, faceți, da, acum sunt toate, puteți pe telefon, faceți un live acolo și ne arătați cum e în curte, dacă ți avea zăpadă sau nu, că acum nu știu, se pare că nu o să ningă. Ce le doriți lieștenilor de sărbătorile astea? Le doresc multă sănătate, le doresc înțelepciune, la mulți ani, Crăciun fericit și să dea Dumnezeu să ajungem an de an să venim la această emisiune a dumneavoastră și să le urăm numai de bine tuturor lieștenilor și să aibă încredere în autorități și nu neapărat în autoritățile locale, în cei care sunt îndiguriți ca să dea un sfat bun și să respecte, că nu toți suntem medici, nu toți suntem preoți, nu toți suntem ingineri și să ținem cont de sfatul specialistului. Am să mulțumesc pentru prezența în emisiune. Și eu vă mulțumesc. Cam atât pentru astăzi. Rămâneți pe TV Galați.